Află cât de prost ești. Să jucăm un joc. Dacă ridici 4 degete sau mai multe, ești destul de aerian. Începem? Ridică un deget dacă vreodată ai aruncat lingura la gunoi în loc să o pui pe capacul iaurtului. Ridică un deget dacă vreodată te-ai necat cu apă în timp ce beai. Ridică un deget dacă nu-ți amintești ziua de naștere a primei persoane care apare atunci când apeși pe săgeata de jos și selectezi opțiunea WhatsApp. Ridică un deget dacă vreodată ți-ai lăsat telefonul să-ți cadă pe față când erai culcat. Ridică un deget dacă vreodată ai încercat să te întorci la somn pentru a continua povestea unui vis. Ridică un deget dacă obișnuiești să te împiedici urcând scările. Ridică un deget dacă lovești întotdeauna degetul mic al piciorului în toate mobilele din casa ta.